echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur, iar astăzi vom vorbi despre vidul schizoid. Am tot vorbit despre rolul vidului schizoid și de unde apare vidul schizoid, cum se formează. Dar, cum spuneam în ediția anterioară, personalitatea schizoidă este baza tuturor tulburărilor, pentru că se consideră că schizoidul este forma pură a patologiei care a condus către acest vid interior. Prin retragere, decuplare, separare, splitare a persoanei de sinele său, s-a produs acest vid, s-au anulat emoțiile, a renunțat la conexiunea cu exteriorul și a păstrat paternurile, comportamentul, dar totul este rigid, totul este încapsulat fix, invariabil. Nu suportă transformare. Și atunci a fost considerat ca bază pentru celelalte tulburări care au manifestat vidul interior. Vidul interior este o trăire a non-existenței. Este greu și e foarte dificil să explici ceva ce nu există. A fost descris în mare parte de persoanele care îl au, care îl trăiesc, care spun că este o existență care presupune inexistență. N-are formă, nu are margini, limite, se simte în interior și de obicei gestul este în sediul emoțiilor, pe zona aceasta, care se simte ca o absență totală. Nu este o absență mentală, cognitivă, nu este o pauză din gânduri, nu este un sentiment de liniște, cum este atunci când suntem liniștiți sau mulțumiți sau cum mai descriu persoanele că se simt liniștite, relaxate după o perioadă de criză sau după o ceartă, când se liniștesc și au această stare de nu știu ce simt. Dar acel nu știu ce simt este amprentat de mai multe tipuri de emoții care pot fi identificate. Aici, când vorbim despre vid, se simte o absență, se simte un nimic, dar este un nimic amenințător. Este un nimic care creează senzația că va distruge, va dezintegra persoana din interiorul său. Adică este o trăire total diferită de cum ne gândim de obicei când spun nu simt nimic sau nu mă gândesc la nimic. Nu este o liniște, ci este un gol. Este ceva ce lipsește. La personalitățile cu dezvoltare tipică, această lipsă este în general creată sau manifestată, semnalizată, instinctual. Când ne e foame, ne lipsesc substanțele nutritive din corp, ni se face foame. Când nu avem suficient somn, lipsește odihna, ne vine să dormim. Eul semnalizează nevoia generează instinctul care duce și conduce către un comportament, către satisfacerea nevoii. Asta se întâmplă când există un eu, când există un sentiment de sine. Ce se întâmplă în psihopatologie este că acești oameni nu trăiesc sentimentul de sine. Vidul interior vine să semnalizeze disfuncționalitatea, ruperea dintre eu, gândire, corp, emoții. Această splitare, schizoid presupune splitare, separare, spargere, propriu-zis. Se sparge eul, se rupe consistența, coerența.
Ca o persoană să fie normală, normal dezvoltată sau armonios dezvoltată, presupune să aibă un sentiment de sine. Iar acest sentiment de sine, cum spuneam în edițiile trecute, se referă la tot. Gânduri, emoții, comportament, dorințe, afect și inclusiv corpul se simt toate ca un tot unitar. Chiar dacă la o persoană cu dezvoltare tipică există gânduri contradictorii și nu știu ce să aleagă, există o contradicție, o disonanță între gând și emoție. Mă gândesc într-un fel, dar simt în alt fel și atunci provoacă stare de disconfort. La personalitățile cu dezvoltare armonioasă, această stare de disconfort, disonanța între cele două contradicții, se simte foarte amplificată și conduce către o reacție menită să reducă disonanța și să scadă această stare de tensiune psihică, se mai spune și distres. Persoanele cu dezvoltare tipică au tot felul de reacții, ori poate au un tantrum, ori spun ce au pe suflet, ori se mai sfătuiesc cu cineva, ori plâng, ori râd. Sunt diverse metode de a scădea această tensiune. Când vorbim de personalitățile disarmonice, tulburările de personalitate, această stare de disonanță este permanentă. Acest disconfort psihic, distres, este tot timpul, mai puțin când renunță la emoționalitate. Renunță la emoționalitate, trăiesc vidul. Vidul nu este confortabil. Vidul este amenințător. Borderline, de exemplu, descrie cel mai bine faptul că în momentul în care nu sunt în relație, acel vid interior se amplifică încât doare fizic și le dă senzația că se vor dezintegra. Durerea, suferința este atât de mare încât dizolvă persoana din interior. De altfel, spun că acest vid interior este permanent prezent în toată viața lor. Narcisicul are vidul interior, dar el nu are deloc acces la emoțiile pozitive, ca atare vidul lui este normalitatea lui. Este normal pentru el să nu fie gingaș, drăguț, afectuos, să nu-i placă gesturile de afecțiune, pentru că atunci când le simte, le trăiește, le primește sau le vede, îi provoacă un disconfort foarte puternic. Schizoidul a renunțat cu totul la ele și atunci el trăiește această absență confortabil. Își dorește iubirea, dar și-o dorește fantasmatic, dar în interiorul său vidul este neconștientizat pentru că nu îi provoacă distres, nu îi provoacă disconfort. Tocmai de aceea a fost luat ca reper de bază. Toate patologiile de personalitate trăiesc această senzație de vid interior. Persoana care are vidul interior se simte decuplată de sine. Ca și cum mintea sa și corpul său ar fi două entități diferite care se întâmplă să trăiască împreună, dar nu pentru că și-au dorit și mai mult decât atât nu reușesc să colaboreze. Uneori această splitare, această separare este dusă mai departe către individualizarea organelor. Creierul meu crede, creierul meu mă pune să fac nu știu ce. Corpul meu nu vrea să facă ce vreau eu sau nu mă ascultă corpul, nu mă ascultă creierul să fac ce vreau eu. Da? Adică se simte și se percepe din discurs această splitare, această separare între corp,
ca un obiect extern străin și sine. Acesta este schizoidul, această separare a eului totală, diferențiere 100% între cele două componente care, în mod normal, natural, persoana cu dezvoltare armonioasă tipică le simte de la sine împreună. Nu există nicio diferență. Când spunem eu îmi doresc asta sau eu vreau, avem un sentiment de sine, un sentiment care este împlinitor. Nu împlinitor în sensul de suntem foarte fericiți cu noi, ci un sentiment de plin, de plenitudine, ca și cum nu ne lipsește nimic. În schimb, în patologiile de personalitate există sentimentul că lipsește. Lipsește esențialul, lipsește core, se numește în engleză, adică acea parte centrală care ar trebui să unească toate elementele. Desigur că atunci când trăiești sentimentul că îți lipsește exact esențialul, ești incapabil să-ți pese de ceilalți sau ești incapabil să te conectezi la ceilalți pentru că nu ai cu ce. Pentru că simți că, indiferent cât ai încerca să te conectezi la nivel mental, să înțelegi pe ceilalți, totul este discrepant, totul este ne la locul lui, totul este conflictual și atunci personalitățile disarmonice intră în acest egocentrism. Au propria lor percepție, dar ceilalți nu mai sunt semnificativi și nu sunt semnificativi nu din maleficitate, ci pentru că nu fac față la asta. Joacă roluri, joacă foarte multe roluri. A omului empatic, a omului căruia îi pasă, a omului implicat, dar toate sunt superficiale, limitate, până la un punct. Narcisicul reușește să se prefacă maxim câteva luni de zile, un an. Mai mult nu reușește. Și de obicei, perioada de timp are legătură cu doza de afectare. Cu cât este mai perturbată personalitatea, cu atât timpul scade și nu mai reușește să țină sub control simptomatologia, să se prefacă că îi pasă, să se prefacă că îl interesează, că e acolo. Nu mai reușește să bifeze aparențele. Borderline nici măcar nu se străduie. Are oscilațiile în funcție de tulburările cognitive. Când îi se pare că urmează un abandon, deja și-a schimbat starea și nu mai are capacitatea să fie empatică. Până atunci mai are posibilitatea să fie empatică. Spunea cineva de ce mă raportez la narcisic, borderline, schizoid și nu spun persoanele cu tulburare de personalitate, schizoidă, borderline sau narcisic. Pentru că sunt pseudo-personalități, eurile sunt destructurate, sunt neformate și ei ca individualități preferă să se manifeste în exterior conform acestei pseudo-personalități. Ei nu se asumă pe ei ca fiind persoane, ci externalizează o carcasă sub o anumită formă. Tocmai de aceea este oarecum mai corect să ne raportăm la titulatura care ar semnifica cel mai corect ceea ce acea persoană vrea să manifeste. Este vorba despre manifestat, nu despre identitate. Și cred că este cea mai simplă explicație pe care o pot oferi, pe lângă faptul că este mult mai dinamic și mai eficient în discurs. Aceste persoane își trăiesc întreaga viață și întreaga existență prin anxietate. Nu există un sentiment de încredere, nu există un sentiment de liniște, ci este doar anxietatea.
că este anxietate de eșec, de respingere, de dezvăluire, de intruziune, de agresivitate, de atingerea sensibilităților și vulnerabilităților lor, mai puțin contează, dar raportarea este vis-a-vis și prin anxietate. Când avem vidul interior, avem 100% neîncredere. Neîncredere și în propria persoană, neîncredere și în ceilalți. Toată lumea este ostilă, amenințătoare. Totul este cu potențial periculos. Și atunci, mecanismul vidului este ca să retragă tot ce poate fi rănit într-o zonă inaccesibilă, chiar și pentru persoana în sine. Retrage tot ca să nu mai poată să fie rănit nici măcar de propria persoană. Nu există această coerență, această încredere că eu cu mine putem să fim bine, că eu cu mine ajungem la o concluzie. Există tot timpul această splitare, această separare în care percepția de bază este eu pot să-mi fac rău mai mult decât oricine altcineva, ceilalți pot să-mi facă rău, să mă distrugă și ca atare eu nu le mai dau lor ocazia, oportunitatea, șansa să-mi facă rău. Și atunci renunț cu desăvârșire la ele, la tot. Și rămâne doar vidul. În vid nu ai ce să-mi faci. Când nu am nimic, nu ai ce să ataci, nu ai ce să rănești, nu ai ce să distrugi. Deși vidul în sine este perceput ca o autodistrugere și este mângâiat sau consolat la narcisic, cu reîndrăgostiri, la borderline, cu apartenență, atașament, fuziune, la schizoid, cu solitudinea. Vidul schizoid presupune retragere și evitare pentru a se simți în siguranță. Aceste persoane, pentru că nu au încredere, nu se pot simți în siguranță. Tocmai de aceea sunt și foarte sensibile la orice și dezvoltă chiar la un moment dat paranoia în suspiciozitatea privind orice gest din partea celorlalți. Orice face altcineva către ei este văzut ca presupus amenințător, cu intenție răutăcioasă, malefică, cu intenția de a minți, de a trăda, de a înșela și se dezvoltă paranoia. Iar această retragere și renunțare la emoționalitate presupune protecție, presupune protejarea unui eu extrem de nesigur și de instabil care să funcționeze în lipsa amenințării. Desigur, un eu care nu este conectat la realitate, care nu este conectat la sine și la ceilalți, nu poate funcționa decât fantasmatic, iar fantezia, cu cât este mai dezvoltată, mai validată în realitate, cu atât distanțează mai mult de propria persoană și încapsulează persoana în aceste mecanisme rudimentare, infantile, bazale. Sunt arhaice pentru că au fost dezvoltate în copilăria timpurie prin protecție. S-a produs decuplarea de emoții. Această decuplare continuă să fie validată și susținută prin anxietate. Se validează retragerea ca fiind protectivă și care o oferă și conferă siguranță și atunci este acest ciclu vicios din care persoana nu poate să scape, să facă un contact cu realitatea, un contact cu ceilalți oameni, să-și asume riscul, să aibă încredere sau cel puțin să ofere șansa unei alte perspective să existe. Este distrugere, este amenințare cu moartea și cu inexistența. Încetează să mai existe. Dacă nu mai au vidul și nu mai au fantezia, nu mai au de ce să trăiască.
Oricum, viața este percepută de ei ca fiind fără scop și fără sens, pentru că nu se pot conecta, nu pot obține coerență, consistență în viața lor și atunci sentimentul de bază este că trăiesc degeaba, totul este inutil și atunci toate tulburările de personalitate trăiesc depresii acute, severe, în care ideile suicidare sunt permanente, prezente și foarte intense. Nu toți conduc către comportamente de suicid, însă ideile există. Nu au sens, nu au direcție. În solitudine, cum este schizoidul, este autosuficient, s-a retras, dar fantezia iubirii rămâne, nevoia disperată și dependența de afecțiune, de contact uman și le reprimă total, dar ele continuă să existe și să intruzeze, creând disconfort și nemulțumire. Narcisicul face contact, dar viața narcisicului este presărată de eșecuri, chiar dacă el se entuziasmează de fiecare dată când se reîndrăgostește, că de data asta este definitiv, el nu uită eșecurile din viața sa, nu uită că viața sa este compilată de pierdere. Borderline știe de la început că va pierde și trăiește cu amenințarea pierderii în fiecare clipă din viața sa, ceea ce iarăși nu este confortabil. Oamenii aceștia trăiesc nevoia de a fi iubiți concomitent cu certitudinea că nu pot fi iubiți și nu pot iubi. Borderline-ul este conștient, schizoidul și narcisicul nu sunt conștienți de acest lucru. Suferința vine când există și conștientizare. Și vedeți, sunt grade diferite de afectare, grade diferite în care vidul interior este mai proeminent sau mai puțin proeminent, produce perturbări mai mari, disfuncționalități sau este minim permisiv în relațiile sociale. Spre deosebire de vidul schizoid, care nu este o alegere și nu se poate scăpa de el, există și comportamentele schizoide. Toate tulburările de personalitate manifestă comportament schizoid și comportamentul schizoid poate fi manifestat și de persoanele cu dezvoltare tipică, armonios dezvoltate, în situații de criză, de colaps, de dezamăgire sau de traumă. Se consideră că tulburările de personalitate sunt pseudopersonalități reactive sindromului de stres post-traumatic complex și ca atare toată manifestarea este conform traumei. Borderline-ul ajunge să aibă un comportament schizoid în momentul în care se confruntă cu cea mai mare frică a sa, adică anticiparea sau producerea abandonului. Și atunci comportamentul schizoid se referă la evitare și izolare. Borderline-ul ajunge să facă evitare și izolare în momentul în care anticipează abandonul sau se întâlnește cu el. Șocul, frica este atât de mare încât are comportament schizoid și se retrage, se izolează pentru a-și drena emoționalitatea pe care anterior o dăruise sau o donase partenerului sau partenerei. Narcisicul are comportament schizoid atunci când intră în colaps și în mortificare. Se retrage complet, se izolează complet pentru a crea un nou eu fals, o nouă fantasmă mai puternică, mai indestructibilă ca prima care a fost rănită și a fost totuși perturbată, deși părea invincibilă. Vedeți, comportamentul schizoid este un comportament de retragere protectivă. Este ca un fel de ultimă resursă când nu mai ai nimic altceva de făcut.
Borderline-ul are oscilațiile între borderline, comportament psihopatic de gradul 2 sau de gradul 1, narcisicul are agresivitate versus idealizare. Când niciuna din astea nu mai merg, se întoarce în comportamentul schizoid, se întoarce în retragere. Doar că borderline-ul și narcisicul sunt dependenți de exterior. Narcisicul este dependent ca să îi se valideze grandiozitatea, borderline-ul este dependent ca să îi se valideze existența. Tulburările de personalitate au nevoie de oameni, de interacțiune, de relații ca să-și valideze propria existență. Schizoidul nu are nevoie. Schizoidul doar este și atât. S-a decuplat atât de mult de tot, încât nu-i mai pasă nici de propria persoană, nici din exterior. Singura lui preocupare și toată energia lui se duce către a se izola și a păstra fantasma care ține post și loc de identitate. Sper că am adus puțină claritate în ceea ce privește vidul interior, chiar dacă este foarte dificil de explicat ceva ce nu există, dar în același timp amenință cu distrugerea. Dar este important să înțelegem ce se întâmplă cu acești oameni, în primul rând pentru că nu acuzăm, dar înțelegând ce se întâmplă cu ei, le înțelegem totodată limitele și ne oferă posibilitatea să știm în mod real dacă putem conviețui cu astfel de oameni și dacă merită să ne construim viața în jurul lor sau cu ajutorul lor. Sunt psiholog Elena Harbur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.